Scuzați-mă că nu s-a auzit. Încep. Salutări și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod o să vă arăt cum să vă faceți pe telefon intro, not, text, Minecraft sau cum vreți. Eu fac Minecraft pentru că filmez jocuri din Minecraft și mai multe jocuri. Dați, scrieți așa. Vă alegeți o mapă, eu aleg aceasta. Numai când dați aici, trebuie să vă scrie Dovland. Că publicat pe 6 ianuarie 2016, Dovland trebuie să vă scrie. Dacă nu vă scrie Dovland, nu puteți să-l descărcați. Dați pe linkul acesta. O să vă apară așa. Și dați Dovland. După cum vedeți, îmi scrie că se descarcă. Descărcare finalizată. Intrați la galerie sau cum aveți voi scris și îl vedeți aici. Eu am descărcat unul. Ok, și pentru ca să puteți, după ce ați filmat un video din Minecraft, să puteți să-l puneți la început, aveți nevoie de video sau această costeluță. Dați pe ea. Se găsește pe magazin Play, tot. Așteptăm. Stați, am greșit eu. Sau așa puteți să vă arăt. Dacă puteți să faceți așa, cred că vă cer prea mult. Aici, când dați să deschideți, mie apare așa. Să video, editați și înfrumusețați video. Vedem, da, așa. Dăm aici și dăm Pro Edit. Și adăugăm un clip din galerie. Adăugăm... Eu acum nu am un... Cum să vă zic, un video care l-am filmat sau ceva, o să adaug acesta. Și dăm start. Să vedeți. Așa vă puteți face și voi. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și să vă abonați la canalul meu. Sper că v-am ajutat cu această aplicație.